Da. Da, eu vreau să... Oare copiii sunt mașări? Așezătoare, dar ne dați ceva de lucru? Da! La mulți ani, stimați părinți, să vă iubiți copiii, să vă asculte și un an nou mai bogat și mai fericit. Mulțumim! Așa este Moș Crăciun la noi? Îți dau un pădări Crăciun. Numai nu șefa. Moș Crăciun, așa cum a venit și gata. Hai, rău frumos. Gata! Fiecare zi pe zi te petrec ca să discolite Moș Crăciun a sosit, bun venit. Parcă fiți într-o mora ca ochi, clepeșca joacă. El împarte jucării la cele cunuți copii. Da, da, o să se Da, bine. Bine vechi Moș Crăciun, te așteptam de mult să spun. Că mai cei din grupa mare îmi dă caz de sărbătoare. Cu drag te-am așteptat și aici ne-am adunat, chiar dacă a apărut. Păi să-i spună să te-o mărie, mai despoate la și despre moșul, să mă înveselie. Iată copiii noștri au învățat Moș Crăciun poezii, Te scriu la Moș Crăciun că am fost cu mine să vă fiu
copii, la părinți viață lungă și multe părale în bugă, adu fericire și viață slavă. Adu sănătate, adu tot ce pot. În casa focosul oficiu, cine vine? A fereastrele înghețate, cine bate, cine bate? Bradul plin de jucărie, cine oare a adus copii? Un papușor în casă, cine bate, cine bate? Dar un babă mare, cine are, cine are? Un căciolă tortuiat, mă precinde, bună dragă! Bravo! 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 Cum copilul mai dansa de goală? Vadă mult, nu poate dă. Așa, mai în timp când s-a făcut. Ca din grădină, trag unul frumos Crăciun și mă întreb ce o să spună să e fac o nezomat cu tot ce s-a întâmplat. Băi, nimic, am fost cu minte, ce să aude, minte, ai, colțul și da de unde vor fi aflat. Bine, spun adevărul, am stricat aspiratorul, că am spart o fărfurie, am stricat o bucărie și am lăsat să mă trag de o fladă, am greșit și să mă cadă. Mășoase, dar nici să ierte că e bun, la bună să mă Crăciun. Multe bine, Moș Crăciun, că n-am fost prea cu mine. Asta aș dori să spun, că să fii de acum înainte. Eu te rog să vii la mine, să se uși, n-ați uși. Nu m-a întrebat bătrâne, peste an m-a făcut, totuși se spune bine. De învățat am învățat, printre toate eu și sus, și foarte bine am luat. Cântăm un cânt, lasă-mă la sătătoare, toți când am venit astăzi la sătătoare și așa dați și o frumușeală, lucrăm, care lucrează, care te
fie sănătoare, fie prea copilătoare, să ne auzăm și o vorbă.